Salut, prieteni! Continuăm în acest episod problema rămasă neterminată în episodul anterior, în care ne propusesem să demonstrăm că ABCD este pătrat și să calculăm area ABCD. Haideți să calculăm area. Area ABCD, să zicem SABCD, S vine de la suprafață, este egală cu, și haideți să zicem că area este, o să împărțim ca fiind area lui 1 plus area triunghiului 2 plus area triunghiului 3 plus area triunghiului 4. Aici avem mai multe posibilități. Putem să grupăm triunghiul 1 și 2 împreună și să facem un singur triunghi, sau să calculăm pentru fiecare, pentru că deja știm că aceste triunghiuri sunt congruente, deci și ariile lor sunt egale. Și haideți să facem așa. Area triunghiului 1. Triunghiul 1 ce este? Este un triunghi dreptunghi isoscel. Putem considera AO, triunghiul 1, să zicem AO înălțime, și o să zicem OD ca fiind bază. Area triunghiului este baza ori înălțimea supra 2, da? Area unui triunghi. Deci pentru S1, ce vom avea? S1 va fi egal cu ce? Cu AO demulțit cu OD și de împărțit la 2. Însă atât AO cât și OD au aceeași lungime, pentru că sunt egale cu raza, da? Au fost trasate în așa fel, da? În așa fel încât să fie egale cu raza. Deci vom avea că area lui S1 este R ori R pe 2 sau R pătrat pe 2. Deoarece S1 este egal cu S2, este egal cu S3, este egal cu S4, rezultă că, da, și area lui S1 este asta, rezultă că SABCD este de 4 ori S1 sau SABCD este de 4 ori R pătrat pe 2. 4 cu 2 se simplifică, rămâne 2 la numărător și obținem că SABCD este egal cu 2R pătrat. Da? Deci area acestui pătrat este de 2 ori pătratul razei, cercului în care acest pătrat se află circumscris. Pe de altă parte, cum mai știm că se calculează razele, area unui pătrat? Area lui ABCD este latură ori latură sau latura la pătrat, da? Avem AB ori AD. Dar pentru că AB este egal cu AD, putem spune că area lui ABCD este egal cu AB la pătrat. Ok? Păi, dacă area lui ABCD este AB pătrat și este egală cu 2R pătrat, putem scrie că AB pătrat este egal cu R pătrat. Sau putem transforma cu 2R pătrat, pardon. Sau putem transforma această ecuație scriind așa: AB pătrat este egal cu R pătrat plus R pătrat. Și haideți să ne uităm acum în triunghiul 2. În triunghiul 2 avem ce? Este un triunghi dreptunghi isoscel, da? Și AO este perpendicular pe BO și observăm că AO e egal cu R și OB e egal tot cu R. Deci, observând aici că pătratul ipotenuzei, care în acest triunghi este AB, da? O să scriu AB pătrat, este egal cu suma pătratelor catetelor. Catetele care sunt OB și OA.
Această ecuație, această formulă, nu este nimic altceva decât teorema lui Pitagora pentru un triunghi dreptunghic. Ok? Încercați să memorați această formulă și să rețineți că, virgulă, ipotenuza la pătrat este egal cu cateta 1 la pătrat plus cateta 2 la pătrat. O să mă opresc aici cu filmul. Sper să fi fost suficient de simplu explicat și sper să vă ajute să înțelegeți mai bine matematica. În măsura în care vă plac filmele mele, vă rog să vorbiți și colegilor voștri despre canalul meu. Vă rog să dați share filmelor mele dacă le considerați utile. Vă mulțumesc că v-ați uitat și ne vedem în următorul film. Ciao!